de intuitive. Tu, mă, ăla de acolo, ia spune-ne doar ce este ființă și ce este lucru. Lucru, domnule, este care nu mișcă. Și ființa pentru că mișcă. Nu, dar ornicul meu, prostule, ființă ori lucru. E lucru, domnule. Deci doar mișcă, mă, auzi. Da, dar dacă îl întoarce, mișcă. Dacă nu, nu mișcă. Bravo, prăstăvan. Și apoi doar ăsta-i dintre cei meghioți. Tu, mă, ăla de lângă el, câte picioare are boul? 4, domnule. Ei, pe dracu, că doar nu aveți șepte. Și ce e boul cu 4 picioare? Ființă-i ori lucru? Ființă, domnule. Da, masa, ființă e lucru, domnule. Că doar n-are șeatul 4. Da, dar nu se mișcă. Ei, pe dracu să se miște. Poate doar că cu spirichismus. Mă rog, cum îl cheamă pe elevul acesta? Anibal Ionescu. Răspunde bine. Și apoi doar ăsta-i dintre cei bunișori. Nu, la geografie acum. Tu, de acolo, ia spune-ți doar toate statele Europei. Franța, domnule. Franția, Anglia, domnule. Iaște, Germania, domnule. Germania, Elveția, Rusia, Suedia, Italia, Belgia, Olanda, Turcia, România, Serbia, Muntenegru și Grecia, domnule. Și apoi mai care, mă? Atâtea, domnule. Da, Spania, mă. Unde e Spania? Spania lângă Portogalia, mă, prostule. Și viceversa. Și Spania și Portogalia, domnule. Și apoi mai care, mă? Viceversa, domnule. Nu viceversa, mă. Danimarca, mă. Dania, mă. Dania, tătână tu. Mergi la loc. Bul. Ei, lăsați, putea știu destul de bine. Pe dracu știu. Traiane Gheorghescu. Vino tu doar să audă și onorat domnii inspectori. Apoi, cât ele vechem pe toate? Cine l-a făcut pe toate? Natura, domnule. Pe dracu natura. Dar pe natura aia, cine a făcut-o? Dumnezeu, domnule. Dar vezi bine că Dumnezeu, că-s doar nu tată tău și mumă ta. Acum, noi românii, musai doar să știm pe cum că, de unde ne tragem noi? De unde? De la Traian, domnule. Și cine era Traian? Elveron Bun, domnule. Bun, drăguț, gher și s-a bătut. Cu turcii, domnule. Pe dracu, că tot erau turcii până atunci în Europa. Apoi doar mai târziu s-au descoperit turcii. Cu dacii, mă. Cu dracii. Cu dracii, zic zăul lui Dumnezeu. Dar mai apoi, Ștefan cel Mare și Mihail Bravul, cine au fost? Ei, erau oameni buni, domnule. Bun, drăguții de ei și s-au bătut. Cu dracii, domnule. Cu dracii, zic zăul lui Dumnezeu. Mergi la loc. Bravo, Prăstovan. Are și mult talent. Pe dracu talent. Că-ți talentul nu doar e brăsamă. Ăsta e lucru antiguat. Cu metodele moderne, totul zace numai în aplicațiune. No, la muzică acum. Spune-ne, păpăscule, ce e muzica? Muzica este care cântă, domnule. Nu așa, Ioază. Nu cuvânta ca rotanii. Vorbește ca școlerii. Dă-ne tu numai decât definiția chiară și adecvată. Muzica este... Ce? Este când... Muzica e aceea care ne gâdile urechile într-un mod plăcut. Ia seama să nu ți le gâdile într-un mod neplăcut. Domnule profesor, sunt foarte mulțumit. Metoda dumitale este admirabilă. Și apoi doar asta e metoda lui Peștaloțiu. Și zerul dumitale